În urma materialelor în care Ramona povestea de fostul soț, mama acestuia și-a manifestat dorința de a face anumite dezvăluiri. Dar aș vrea să-mi spuneți cum a fost la început cu Ramona. Cum am cunoscut, a venit cu ea aici. Ea, de când a venit, ea n-a mai plecat de aici. A stat la noi. A fost bine, v-a fost bani, a fost bine cu ea. După aia a rămas însărcinată, pleca să se facă altul. Noi n-am lăsat-o, ea cu el, n-a spus niciunul. Și după aia, când a născut, a început problemele cu ea. Ea când a născut, eu am fost plecat o lună de zile și ea a stat cu maică sa o lună de zile, cât am fost eu plecat în Germania. După aia am venit eu, am avut eu grijă de fată și ea era, că era și ea cu mine, dar plus și el. Și acum eu, fata, am crescut-o, că ea mai pleca cu el, eu am crescut fata de mică. Nici ea n-a crescut fata, nici el, că ei au fost plecați. Ea pleca la maică sa, când se certa cu el, pleca, lăsa fata la mine, pleca la maică sa, sta cât o săptămână, două, și după aia îi dădea telefon că s-o ia acasă, că îl iubește, că... și așa spunea. Și ea la televizor a spus că ea n-a fost nicio îndrăgostită, ea n-a fost îndrăgostită de copilul meu. Dacă n-a fost îndrăgostită de copilul meu, de ce a stat 6 ani de zile cu el? Și ea era prea geloasă pe el, făcea numai criză de gelozie, numai criză de nervi. Și ea, el atunci s-a apucat cu ea. A spus de fată că fata vine la fată din două în două săptămâni. Ea fata n-a văzut-o de 2 ani de zile de când a plecat, ea n-a dat la fată. N-a venit la fată un iaurt, ea. De când a plecat. Deci în ultimii 2 ani de zile Ramona nu a luat legătura cu copilul? N-a luat legătura cu fata și a mințit că ia legătura cu mine, cu mine n-a luat legătura. Acum 2 luni de zile până n-a venit ea încoa, ea spune că lucrează prin Germania. Ea nu lucrează în Germania. Ea se duce în Germania, stă la măsa 2 săptămâni în Germania și vine acasă și stă acasă. Ea zice că noi nu știm că ea e acasă, că ea stă pe aici, pe lângă noi. Și spune că ea lucrează în Germania. Ea nu lucrează în Germania. Vine și stă, a venit odată taicășu, a luat fata și venit să-și ia din Germania. A ținut fata o seară și a doua dimineață mi-a adus fata acasă. Taicășu, cu ea. Plângea fata, a mințit fata că se duce să-și facă tatuaj cu buzele ei pe mână. Și mi-a adus fata acasă. Și de atunci aia n-a mai venit. Am plecat în Germania, i-am zis, Ramu, iei și tu fata, o ții 2 luni de zile, că eu mă duc 2 luni în Germania. Da, o iau. La o săptămână îi trimite lui mesaj că ea nu stă cu fata, că ea n-are cu ce să întreție fata. Copilul i-a zis, nu întreții tu fata, o întrețin eu, i-aduc tot ce-i trebuie. Îți dau și mașină să o duci la grădiniță. Dar nu mă să stai 2 luni cu ea. A luat-o și a stat cu ea și ieșea cu fata noaptea la unul pe drum. Ea sta în mașină cu băiețul și fata i-a dat băiețul țigării, Peti. Are filmare cu ea, să nu mai vorbească de copil, că dacă trimite el filmările ce are cu ea, să nu zică că ea a fost ușă de biserică și copilul meu a fost un nărod. L-a înșelat pe băiatul dumneavoastră? Da, păi dacă nu l-a înșelat, nu l-a îndărât. Deci ăsta a fost motivul despărțirii dintre Ramona și băiatul dumneavoastră? Ăsta, păi ea spune că el o înșela, că el vorbea cu prin mesaje. Păi și ea ce făcea? Ea pleca și stă la măsa și fata o lăsa la mine. Și ea pleca și umbla când la deal, când la vale. A umbla cu băiețul, bea și sta moartă de beată și se uita lumea la ea. Și ea nu zice că... Zice că noi nu știm nimica. Păi noi știm tot despre ea, dar noi am lăsat-o așa, am lăsat-o în banii lui. Ei am zis că să-și facă relații, să ducă, să mărite, nu avem treabă de ea. Fata noi nu-i o dâncă, fata noi am crescut-o. El când s-a dus să ia fata, când îi da băieță, ia țigării, când i-a trimis băiatul la filmare, înnebunisă, dacă era, o rupea cu bătaia, dar el a luat fata și s-a repezut pe băieță ăia, ca să nu... Că dădea la fată țigării și asta mașină cu băieță. N-ai ce să alegi din ea. Ea e foarte, foarte isterică. Ea când am văzut-o și la televizor ce face. Că a lăsat-o iubitul. Ea nu era de fată, ea era de iubit. Ea când era aici, ea nu avea treabă de fată. Fata era numai cu mine. Eu stăteam cu fata în spital cu perfuzii în mână și ea făcea TikTok-uri pe telefon. Cum s-a luat decizia ca fetița să rămână la dumneavoastră?
Păi ea n-a vrut să ia fata. N-a vrut să ia fata nici ea, nici maică-sa. Că ea după maică-sa s-a luat. Maică-sa i-a spart casa ei. Ea n-a vrut să ia fata, nici ea, nici maică-sa. Că ea n-are cu ce să o întreție, că ele trebuie să umble. Și ea are dreptul la fată să o ia odată în weekend și să o ia în vacanță și fata. Dar ea n-a venit să ia fata deloc. Acest drept cine l-a dat-o? Instanță? I-a dat-o instanța ei. Și i-a dat și plătească plătii 4 milioane pe lună, dar ea niciodată n-a plătit la față de când a plecat. Deci instanța a stabilit că Ramona trebuie să îi să plătească pensia alimentară? Da, să plătească pensia alimentară fetii. Și a plătit vreodată? N-a plătit niciodată. Păi dacă ea n-a dat la față, ce să mai plătească? Cum se vede din fața televizorului relația pe care Ramona o are cu Stelian? Băiatul ăla o iubește, dar ea minte foarte mult minte. Te minte în față. El poate o iubește, nu știu, dar cine știe cât o stă cu el. Poate acolo stă că e cu el. Dar când o face a crizele alea de gelozie și când o începe să... Am ținut-o, am crescut-o ca pe copilul meu. Și ea să ne dea dracu pe noi, că s-a săturat de noi, pe toți. Și spune că n-am avut, și noi am avut grijă de ea. Acum a început să umblă și pe acolo, să uită la fata aia, că să uită la Stelian. Păi ea e geloasă de acum, dar minte când o ieși afară. Ce anume infirm? Ce infirm? Am destule lucruri în telefonul meu. Am poze, am o grămadă de lucruri, nu... Cu toți avem poze în telefon. Ce fel de poze? Că nu înțeleg ce vrei să spui. Nu contează. Eu cred că mama mea, după ce o să vadă chestiile astea, o să ia legătura cu ei, sigur. Ramona... Ești o femeie matură, ești un adult. Mama nu e în concurs. E vorba despre viața ta și despre tine. Dar, gen... Dar ce? Zi-mi ce nu e adevărat din ce a spus fosta ta soacră. Ca să înțeleg. Că dacă spui așa, eu nu înțeleg nimic. Știu când l-am înșelat eu pe el. Gen, nu pot să-mi dau seama. Nu știu când... Gen, foarte multe lucruri. Foarte multe lucruri pe care le-a spus și în legătură cu fetița și multe lucruri. Nu știu că m-a văzut ea pe mine beată. Gen, foarte multe lucruri. Nu pot să-mi dau seama. Și cu ce... Foarte multe acuzații. Foarte multe. Poți să vorbești și eu după cu cineva? Mie mi se pare... devastator pentru tine acest apel pe care femeia care îți crește copilul l-a făcut în emisiune. Pe mine nu mă interesează dacă tu l-ai înșelat sau el te-a înșelat sau ce a fost între voi. Asta, eu vorbesc despre tot ce... Dar dacă, Ramona, într-adevăr, tu în 2 ani de zile tu n-ai venit să-ți vezi copilul, tu nu ți-ai plătit drepturile față de copil, tu nu... Ai luat-o atunci când a trebuit să o crești tu, că tu erai pe TikTok când copilul era în spital cu perfuzia în mână. Mie lucrurile astea mi se par de o cruzime pe care eu nu pot să o tolerez ca mamă. Da, eu nu cred când a fost pe TikTok când era ea în spital. Nu. Dar când a fost fetița ta în spital, tu ai mers să o vezi pe Rebecca în spital? Da, eu știu că Rebecca nu a fost în spital. Am fost odată cu ea, da, dar din alte... Am fost cu ea din niște motive. Dar nu... N-a fost internată? Ba da, dar nu am stat pe TikTok. Dar ai fost cu ea la spital? Cum se duce o mamă cu copilul când e copilul bolnav? Eu da, am fost și eu cu ea. Și sunt mai multe lucruri, chiar sunt mai multe lucruri, dar nu cred că trebuie să vin să le spun despre el sau despre familia lui. Pe mine nu mă interesează el. Eu încerc să-mi dau seama... El în legătură tu ca femeie. Sunt niște lucruri... Eviți întrebarea mea. Copilul tău a fost internat în spital. Câte zile?
Nu se poate să nu știi, sunt mamă și eu știu. Deci dacă mă trezesc, s-a întâmplat acum 2 ani când am fost eu internată cu fiul meu. Îți spune exact și perioada în care am stat și câte zile. Deci, crede-mă, n-o să uit în viața mea experiența aia. Știu și v-am spus mai devreme că eu am fost cu ea odată. Ai fost internată tu sau soacra ta? Eu, despre ea nu știu. Mie nu mi-a spus nimic. Nu. Și faptul că tu nu ai știut că propriul tău copil a fost internat în spital, ce spune asta despre tine, Ramona? Dar eu de fiecare dată, eu am și mesajele în telefon de fiecare dată când îi scriam lui. Și nu îi scriam doar când trebuia să o văd eu, îi scriam și când era la el. Dar nu e vorba despre a-i scrie, copilul are 5 ani, copilul nu știe să citească. De ce nu ai respectat măcar acele zile date de către un judecător în înțelegerea de custodie comună, adică weekendurile și vacanța? Ok, înțeleg, da, ai fost la muncă în Germania, ai avut treabă. Dar măcar în acele weekenduri pe care ție judecător, weekend de weekend, ți le-a dat și în vacanță, de ce nu ai luat copilul? Asta nu înțeleg. Și te rog să-mi răspunzi la întrebarea asta și să nu mai scalzi. Dar nu scald, nu consider că o scald cu nimic. Vă pot arăta și telefonul meu, am poze. Când eu o luam pe Rebecca vinerea până duminica, pentru că duminica trebuia să o duc înapoi, pentru că ea mergea la grădiniță. Deci în fiecare weekend tu ai fost o mamă corectă și ai luat copilul. Eu n-am zis, eu am zis de când am intrat că n-am luat-o pe fiecare weekend. Dacă am câte weekenduri pe lună, așa, măcar 2 weekenduri pe lună. Și în plus că n-am ținut niciodată nici eu, nici el cont de chestia asta cu regulamentul, pentru că da, uite, eu aș vrea ca tu când se termină emisiunea, să mergi și să le arăți colegilor mei, pentru că mie mi se pare că avem două păreri. Știi cum e? Ori minți tu, ori minte fosta soacră. Trebuie să ne lămurim, nu? Cumva este cinstit și față de Stelian, de fapt nu, în primul rând față de Stelian, să știe adevărul. Să știe cu cine se ține de mână. Se vede data, se vede ora. Exact, știu, se vede data, se vede ora. O să ne lămurim atunci în momentul în care o să termine emisiunea și o să ai acces la telefon și o să vii cu dovezi către colegii mei, mă rog, cumva, și o să-i transmitem și noi lui Stelian. Știu că e bruscă trecerea, dar asta e. E cam viață. Azi noapte a fost unul dintre cele mai gustate momente din fiecare sezon. Acela când sună alarma în casă și când fiecare concurent, buimac poate din somn, trebuie să aleagă unde... Ce spui, Ramona? Nimic. Stelian, o să aveți ocazia să discutați după emisiune. Te rog, trebuie să mergem mai departe. Știu că probabil ai 1000 de întrebări și tu și e normal să ai și e normal să ceri niște lămuriri, da? Pentru că tu ai avut încredere într-un om. Tu i-ai dat ei a doua șansă. În primul rând am vrut să mă asigur dacă este ok, dacă e în regulă. Întrebările vin... Hai să mergem mai departe. Da. Întrebările vin după.